Vorbesc astăzi despre ce este bugetul personal. Voi arăta 3 aplicații gratuite pe care le puteți folosi pentru a optimiza bugetul de venituri și cheltuieli. Dar mai întâi să vedem ce se întâmplă în prezent. Vă salut! Un an nou fericit! Sunt Cătălin Iamandi și voi face o scurtă analiză valabilă pe 9/1/2023 înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne deocamdată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 59%. Poziționarea piețelor financiare, raportate la media pe 200 de zile, este deasupra mediei 67,4% și sub medie 32,6%. Săptămâna trecută am putut vedea în calendarul economic că în America se menține o forță de muncă stabilă cu șomaj destul de mic. Săptămâna asta vom vedea joi cum iese inflația în SUA. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei. Indicele VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind la un nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 74, o valoare ce indică lăcomie în piețele din SUA. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Nasdaq și Dow Jones au egalat maximele lor istorice și S&P 500 este foarte aproape. Fed continuă să scadă în fiecare săptămână masa monetară, adică quantitative tightening. Deși săptămâna trecută am avut o corecție în piețele financiare, vedem că săptămâna aceasta a început în forță. Să revenim la subiectul episodului și anume bugetul personal. Bugetul este un plan care prezintă veniturile și cheltuielile unei persoane sau organizații pe o perioadă de timp determinată. În cazul bugetului personal, acesta reprezintă un instrument important pentru a avea o imagine de ansamblu asupra situației financiare personale și pentru a lua decizii în cunoștință de cauză cu privire la modul în care sunt cheltuiți banii. Un buget personal bine întocmit asigură o imagine de ansamblu asupra situației financiare. Prin urmărirea veniturilor și cheltuielilor, o persoană poate vedea unde își cheltuiește banii și poate identifica eventualele zone în care poate face economii. Bugetul ajută la atingerea obiectivelor financiare. Având un buget, o persoană poate stabili obiective financiare clare și poate crea un plan pentru a le atinge. De exemplu, o persoană poate economisi pentru o casă, pentru o vacanță sau pentru o pensionare liniștită. A avea un buget reduce stresul financiar. Când o persoană știe unde își cheltuiește banii și are un plan pentru a-și atinge obiectivele financiare, are o mai mare siguranță financiară și se simte mai puțin stresată. Alcătuirea unui buget personal este un proces simplu care poate fi realizat în câteva etape. Prima etapă constă în identificarea tuturor veniturilor pe care le obține o persoană, inclusiv salarii, veniturile din chirii, dividende, investiții și altele. A doua etapă constă în identificarea tuturor cheltuielilor pe care le face o persoană, inclusiv cheltuielile fixe, cum ar fi chirie, utilități și abonamente, și cheltuielile variabile, cum ar fi mâncare, transport, îmbrăcăminte și altele. În a treia etapă se alocă veniturile pe categorii de cheltuieli. Este important să se stabilească o sumă pentru fiecare categorie de cheltuieli, astfel încât veniturile să fie egale cu cheltuielile. Ultima etapă constă în monitorizarea bugetului pentru a se asigura că veniturile sunt egale cu cheltuielile. În cazul în care cheltuielile depășesc veniturile, este necesar să se facă modificări în buget. Explic mai departe o serie de strategii care pot fi folosite pentru a optimiza bugetul personal. Începem cu reducerea cheltuielilor fixe. Cheltuielile fixe sunt acele cheltuieli care trebuie plătite lunar, indiferent de situația financiară a unei persoane. În cazul în care este posibil, aceste cheltuieli pot fi reduse prin negocierea unor tarife mai bune sau prin renunțarea la unele servicii sau abonamente care nu sunt necesare. De exemplu, o persoană poate negocia o reducere la chirie sau la rata la casă, poate trece la un plan mai ieftin de telefonie mobilă sau internet sau poate renunța la abonamente la servicii de streaming pe care nu le folosește. O altă modalitate este controlul cheltuielilor variabile. Cheltuielile variabile sunt acele cheltuieli care pot fi controlate de o persoană. În cazul în care se dorește să se facă economie, este important să se monitorizeze aceste cheltuieli și să se ia măsuri pentru a le reduce.
De exemplu, o persoană poate cumpăra mâncare în cantități mari pentru a beneficia de reduceri, poate folosi transportul în comun în locul mașinii personale sau poate face economii la cumpărăturile de haine. O altă modalitate de a optimiza bugetul personal este de a crește veniturile. Acest lucru se poate face prin găsirea unui loc de muncă mai bine plătit, prin obținerea unei surse suplimentare de venit sau prin investiții. De exemplu, o persoană poate încerca să obțină o promovare la locul de muncă, să facă un job part-time sau să investească în acțiuni sau obligațiuni. Putem folosi aplicații de buget pentru a urmări cheltuielile și a crea un plan de economii. Optimizarea bugetului personal este un proces care necesită timp și efort, dar poate aduce o serie de beneficii, printre care economii, atingerea obiectivelor financiare și reducerea stresului financiar. Fii realist în ceea ce privește veniturile și cheltuielile tale. Nu încerca să reduci prea multe cheltuieli deodată, pentru că acest lucru poate fi dificil și frustrant. Fă-ți un plan de economie și stabilește-ți obiective realiste. Revizuiește-ți bugetul în mod regulat pentru a te asigura că este încă în concordanță cu situația ta financiară. Există o varietate de aplicații disponibile pentru bugetul personal. Aceste aplicații pot ajuta la urmărirea cheltuielilor, la crearea unui plan de buget și la atingerea obiectivelor financiare. Am testat câteva dintre cele mai populare aplicații de buget personal. EveryDollar este o aplicație simplă și intuitivă care ajută la crearea unui buget bazat pe metoda Zero Sum. Good Budget este o aplicație gratuită care folosește metoda Envelope System pentru bugetare. Wally este o aplicație care oferă o interfață simplă și intuitivă. Este potrivită pentru cei care doresc să-și urmărească cheltuielile în mod simplu și rapid, folosindu-se de capacitățile inteligenței artificiale. Atunci când alegeți o aplicație de buget personal, este important să luați în considerare funcțiile de care aveți nevoie, cum ar fi conectarea la conturile bancare, crearea de bugete și urmărirea cheltuielilor. Aplicația ar trebui să fie ușor de utilizat și de înțeles. Eu folosesc EveryDollar. Aceste aplicații sunt ușor de utilizat și vă pot oferi o imagine de ansamblu asupra situației dumneavoastră financiare. Aștept cu interes comentariile voastre. Aveți un buget personal? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc frumos pentru timpul dumneavoastră și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!